Salutare din nou tuturor, oameni buni! Urmează un video foarte interesant și șocant pentru mulți, care va reda ceea ce a avut de zis în anul 1998 al erei creștine Rael Maitreya, ultimul profet al adevăraților creatori ai umanității, denumiți Elohim în Biblie. Iată ce a spus atunci Rael legat de celebra parabola lui Isus și de relevanța ei în actuala eră în care ne aflăm cu toții chiar acum. Vă știți cu toții această propoziție, dar este important să vă reamintiți adevăratul ei sens. Dacă evangheliile au fost rescrise la mai mult de 3 secole de la moartea lui Isus și dacă cea mai mare parte din cuvintele sale, care erau revoluționare cu siguranță, au fost modificate, unele dintre ele au fost salvate în mod miraculos și vor șoca mulți credincioși conservatori chiar și astăzi, chiar și printre catolici. În timpul său, fratele meu a avut de asemenea misiunea de a răspândi mesajele părinților noștri printre bărbați și femei, iar într-o dimineață le-a cerut discipolilor săi să-l urmeze pentru a aduce veștile bune împreună cu el, adică să difuzeze de fapt, la fel cum o facem și noi în fiecare sâmbătă. Dar unul dintre ei i-a zis, un altul care era dintre ucenici i-a zis, Doamne, dă-mi voie să mă duc mai întâi să îngrop pe tatăl meu. Vino după mine, i-a răspuns Iisus, și lasă morții să-și îngroape morții. Matei, capitolul 8, versetele 21-22. Imaginați-vă pe voi înșivă într-o dimineață de sâmbătă, ghidul vostru local vine să vă ia către difuzia săptămânală. Tatăl vostru a murit cu 3 zile înainte, iar familia voastră a decis să-l îngroape în acea sâmbătă și, într-adevăr, voi lăsați morții să-și îngroape morții și mergeți să difuzați. Trebuie să fiți pregătiți și să aveți conștiință pentru a face asta. Lăsați-i pe cei care sunt morți din punct de vedere spiritual și care nu sunt conștienți de cale, adevăr și viață, să pună sub pământ o materie în stare de preputrefacție, care nu mai este deloc Tatăl pe care îl iubeați, fiind poate recreat deja pentru viața veșnică, dar aduceți lumina celor care trăiesc, pe care acțiunea voastră îi poate salva. Gândiți-vă la asta sâmbăta, când doriți să-i spuneți liderului vostru local că nu veți putea difuza fiindcă trebuie să vă duceți pisica la veterinar sau pentru că trebuie să mergeți să mâncați la mama soacră. Citirea din nou a Evangheliilor vă permite să fiți conștienți de faptul că în timp ce credeți că sunteți revoluționari, sunteți câteodată chiar mai puțin așa decât cei care trăiau în vremea lui Isus. Căci am venit să despart pe fiul de tatăl său, pe fiică de mama sa și pe noră de soacra sa. Și omul va avea de vrăjmași chiar pe cei din casa lui. Cine iubește pe tată ori pe mamă mai mult decât pe mine nu este vrednic de mine, și cine iubește pe fiu ori pe fiică mai mult decât pe mine nu este vrednic de mine. Cine nu-și ia crucea lui și nu vine după mine nu este vrednic de mine. Cine își va păstra viața o va pierde și cine își va pierde viața pentru mine o va câștiga. Cine vă primește pe voi, mă primește pe mine, și cine mă primește pe mine, primește pe cel care m-a trimis pe mine. Cine primește un proroc în numele unui proroc, va primi răsplata unui proroc, și cine primește un om neprihănit în numele unui om neprihănit, va primi răsplata unui om neprihănit. Și oricine va da de băut numai un pahar de apă rece uneia dintre acești micuți în numele unui ucenic, adevărat vă spun că nu-și va pierde răsplata. Matei, capitolul 10, versetele 35-42. Toate acestea se potrivesc misiunii noastre atât de bine. Voi nu trebuie să fiți mai puțin revoluționari decât primii creștini, iar voi, raelienii, nu vă puteți vedea pe voi înșivă în Scripturi în tot ceea ce faceți în viața voastră de zi cu zi. Ferice de cei împăciuitori, că cei vor fi chemați fii ai Elohimilor. Ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferice va fi de voi când, din pricina mea, oamenii vă vor ocărî, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră.
Bucurați-vă și veseliți-vă pentru că răsplata voastră este mare în ceruri, căci tot așa au prigonit pe prorocii care au fost înainte de voi. Matei, capitolul 5, versetele 9-12. De aceea, pe oricine mă va mărturisi înaintea oamenilor, îl voi mărturisi și eu înaintea Tatălui meu care este în ceruri. Dar de oricine se va lepăda de mine înaintea oamenilor, mă voi lepăda și eu înaintea Tatălui meu care este în ceruri. Matei, capitolul 10, versetele 32-33. Și oricine a lăsat case sau frați sau surori sau tată sau mamă sau nevastă sau feciori sau holde pentru numele meu, va primi însutit și va moșteni viața veșnică. Matei, capitolul 19, versetul 29. Dacă întâlniți un jurnalist antisecte într-o bună zi, spuneți-i că există o sectă care cere discipolilor săi să nu meargă la înmormântările taților lor cu scopul de a aduce veștile bune și să-și părăsească părinții, soțiile și copiii pentru a predica. Acesta va fi cu siguranță nerăbdător să facă un articol despre o sectă atât de incorectă politic. Apoi spuneți-i că este Biserica Catolică. Ce problemă! Nu vor mai putea spune nimic rău despre asta pentru că a devenit ceva corect politic. Ce ipocriți! Dacă ar fi ca eu să vă cer un angajament scris legat de același comportament, ei vor spune că este un scandal și se vor plânge de secta periculoasă care dorește să destrame familii și să împiedice copiii să mai participe la funerariile tatălui lor. Apoi, da, într-adevăr, eu vă cer în scris și voi semna asta. Să citiți fiecare cuvânt din textele Evangheliilor fratelui meu din nou, deoarece sunt fantastic de actuale. Iar dacă aceste cereri se vor lovi de reproșuri, atunci la fel va trebui să se întâmple și cu cele ale Bisericii Catolice, care sunt punctate în cele mai sacre texte ale lor. Preoții sunt așa de grijulii în a sări aceste pagini care conțin aceste propoziții. Acești ipocriți ar iubi dispariția acestor părți din Scripturi, dar ele sunt într-adevăr aici, fiind cuvintele Elohimilor. Ei trebuie să trăiască împreună cu ele. Apoi, sâmbăta, în ziua mondială a difuziei, dacă aveți să alegeți între răspândirea cuvântului Elohimilor și înmormântarea tatălui vostru, veți ști care este alegerea corectă. Lăsați morții să-și îngroape morții și mergeți să difuzați cu o inimă ușoară, gândindu-vă la tatăl vostru care poate că vă așteaptă acolo sus. Fraților, acesta a fost videoul de astăzi și sper că v-a plăcut. Iar dacă vă gândiți să faceți marele pas de a-i recunoaște oficial pe Elohim și de a deveni raelieni în acest fel, eu vă aștept la întâlnirea care va avea loc lângă Predeal între 2 și 5 aprilie. Iar în descriere veți găsi un link cu toate detaliile legate de asta. Vă invit să vă și abonați la canal dacă nu ați făcut-o încă. Vă aștept și în secțiunea de comentarii eventual, dacă aveți unele nelămuriri. Iar pentru a afla mai multe despre fantastica misiune în care vă puteți implica și voi, vă invit să accesați și playlistul care vă va apărea în partea stângă sus. Și ne vedem în videoul următor sau în aprilie lângă Predeal. V-am pupat pe toți!